Așa. Hai să intri până nu intră și câinele ăla. Sau până nu iese pisica. A? Așa. Ok. Deci acum să vedem. Cred că trebuie să fie. Vai! Vai! Hai, pisica! Desperă? Miau! Ce face pisica? Ce, drag? Ce? Eu sunt pisica ta. Miau! Ia! Miau! Da! Miau! Miau! Ce, mă, pisica? Disperat! Disperat, mic! Disperat, mic! Ce, mă, pisica? Da! Răgușești, pisoi. O să răgușești. Hai, zâmbește să dai bine pe film.